Bună ziua! Bună ziua, ne face? De unde ești tu? De la Zela. În ce opțiune e Zela? Zela opțiune Petrova, în Lavi. Aha. Pa nu zit, el e aproape de Gorneac. Evo, 3-4 km. Aha. Pa ja... Mai frumos sat în Srbije. Neće da se... Jel jeste što ova interesanta la ovo? Jeste vrobanje što ova? Jeste banja, spine banja, tot zo. Jeste domiljega banje. Tot, ja se sivri, sau Srbije, banj și n-ai problemă ofte. E, baš e frumos la satul nostru românesc. Da. Zela e sat românesc, așa? Este românește tot. Se vorbește românește mai mult. Da, bă. Bun, ăștia cine vorbește sârbește așa, cine? Italianski, mai mulți în Italia. În Italia, aha. Pa nemam că nu sunt, švajcarska mai mulți. Iată așa situația la noi, tot e bun. Da. Ba bun, voi când ați fost tineri toți mai nici limba voastră românească ați vorbit. A eu pe 15 godine am plecat aici la școală în Petroți, pe Șaca. Pe Șaca? Da. Este unul de la Crepolin, s-a dus cu bicicla ceac în Costola, s-a lucrat pe Șaca. A fost areal bun, când i-a făcut Iamță za vreme Drugog svjetskog rata, i-a făcut voz avut. Pozorila sladne vode. A, baš super a fost. Da, și stanica la Zela a fost de seta, a Zeasilja si. Tot propozitelje, tot nema ništa. Da, și eu m-am cărat cu vozul, baš fost frumos. Pa to šize, nu spavaste. Și când m-am dus în vojscă, isto cu vozul pa na Požareva se doara, išli smo mi karaci, 70 godina. Da, kita. Și s-a coborât pe ruga și lumea. Pa prome sau autobus. Autobus, a doar eu lucrat în Lița și în autobus, pe 30. Pa da, și eu am mai cărat de câte ori cu tine. Da, ai fost la școală, ai fost. Da. Ai cu sănătate. Ai cu 6 bun să trăim. Românii noștri. Românii noștri. Și noi